dreapta 4 pe pod, 20, stânga 3 lung, în dreapta 3 pod, dreapta 3 pod, 20, stânga 4 lung, lung, 10, dreapta 4, în stânga 4, în stânga 4, 20, stânga 4, în dreapta 6, 20 șerpuit, dreapta 3 interior, în stânga 5, interior, în stânga 5, în dreapta 6 nu tăia, dreapta 6 nu tăia, 10 vârf de pantă, în stânga 5, 30, stânga 5 mascat, în dreapta 5 pod, 20, dreapta 5, 10, stânga 4 plus, 50 șerpuit, merge, șerpuit, dreapta 5, 20, e dreapta 5, 20, stânga 5, 30, stânga 5 iară, 70 șerpuit, super șerpuit, stânga 5 minus pe pod, cu 20 dreapta 6, stânga 5 minus pe pod, cu 20 dreapta 6, 30, iară dreapta 6, 70 după aia, șerpuit, vârf de pantă, 10 dreapta 6 și 20, dreapta 5 nu tăia, în stânga 5 lung, dreapta 5 nu tăia, în stânga 5 lung, în 50 șerpuit, vârf de pantă, stânga 4 nu tăia pod, cu dreapta 5, 20, stânga 4 nu tăia pod, merge deja, în dreapta 5 nu tăia, dreapta 5, 20, vârf de pantă, dreapta 6, 20, stânga 5, 50 șerpuit, vârf de pantă, în dreapta 6, 20, dreapta 4, 30, ăsta e dreapta 4 și merge pe interior, 30, stânga 6 lung, 100 șerpuit cu pod, dă-i 4, stânga 4 la pom, 10 dreapta 6, stânga 4 la pom, 10 dreapta 6, 30 vârf de pantă, stânga 6 acolo, 30 dreapta 5 lung, stânga 6, 30, dreapta 5 lung, lung, 50, dreapta 6 iară, 50, stânga 6 pe pod, 100 după aia, deci merge, 100, iară stânga 6 acolo, 50, cu dreapta 5 pod, îl vezi de aici, 30 după aia, dreapta 5 pod, 30, stânga 3 plus, acolo e stânga 3 plus, stânga 3 plus, mai încet, stânga 3 plus, 50, căcat, 50 vârf de pantă, 20, stânga 4 acolo, 20, dreapta 4 deschide în 6, dreapta 4 deschide în 6, 50, dreapta 6 lung, în stânga 4, pod, 10 dreapta 5, îl vezi, 10 stânga 6, deci ăsta e dreapta 5, 10 stânga 5, stânga 5, 30, stânga 5, 20 sosire, 20 sosire, în stânga 5 lung, stânga 3 ăla e un pic mai bine merge.